pe mine. Hai să mă... O dat un pumn în nas n-am luat, mă, la valoarea mea. Oh, nici ploaia, nici uraganul, bă, Doamne, spura. Măi, câine, nu știi de unde bate vântul. Nu știi, câine, mai hos ca mine nu ești, mă. Mai hos ca mine. O te cupă și de vânt, mă. Îți ploaia de guță de uragan, dar mai hos ca mine n-ai cum să fii, mă. Până să-mi dea un pumn. Îți mai hos ca tine, din tine și din cuțit. N-ai cum să fii mai hos ca mine, mă pizdă, mă. Mai hos ca mine n-ai cum să fii, să mă bați. Să vină 15 mine, n-ai față. N-ai față, mă, câine, mă. Mă piși pe banii tăi să-ți iau în pulă. Banii tăi. Nici palma de sânge n-am. Bă, cu mine, mă, ca guță, ca manoarea mea, Sibiu ăsta. Șmicher de șmicher n-o făcut față, la manoarea mea. Din tata meu, tăicuțul meu. Sperma spermelor care m-am născut eu. Nu-a făcut față, să dea un pumn odată în viața mea. De la vârstă de 14 ani, am luat bătaie, am trăit de cotări de gunoi. Dar eu, mai hot ca mine, n-ai cum. Știi cum, bă? O du-te de șprit până în zăpie așa dau. Te-am liniștit. Te-am liniștit, mai hot ca mine, n-ai să fii. Îți dau un șprit până în zăpie în ochi. Te-am făcut ca pe o muscă, bă, găla mea, spune. Nu, hai pe mine, câine. Hai că nu știi de unde bate vântul, ploaia. Ploaia și uraganul, nu știi, măi, câine, mă. O ploaie de vântul e așa asta. Hai cu cuțite, cu tot ce vrei. Măi, eu sunt muzicanții. Dar nu știi de unde bate ploaia și uraganul. Și cu cuțite, cu pumnali, tot ce vrei tu. Am cântat în mari discoteci în Sibiu ăsta. Și am făcut 5 euro. Apoi ce 1.500.000 să-i mă șterp chiuiet la pula. Șmicher de șmicheri am cântat eu. Stai cu minte. Bă, băiatule, mă, să te mai naști unul ca casa de copii. În contact de cununi să te mai naști ca mine. Dar fapea proastelea, muistule. Măi, câine, ca să latri cu mine, mă. Nici ploaia, nici uraganul, au nimeni nu o să schimbe planul. Măi, câine, mă, ori fi tu bătrân mai hoț, dar mai hoț ca mine n-ai să fii tu. O te firi ai tu în capul tău, să-ți dai cu cuțitul și pe la spate. Mai versatule, măi, câine, mă, îți iau mințile câți nume mai dragă, mai hoț ca tine. Mă, am trăit în contact de gunoi, măi, câine, mă. Mă piși pe berea ta și pe banii tăi să-i ți-o iau în pulă, mă. Mă, dar fii om, nu fii câine. Munte cu munte să te unește și eu scând la nuntă, mă. La nuntă ta eu scând, mă. Mamuistule, mă, bă, care-i pula măta. Putu-te în gură să te funde cioara. De nesimțit, mă, românii dă dracu, mai hoți ca românul. Ăștia fute, românii, nu pe mine, care am suflet bun la valoarea mea, ceară. Ăștia-s ciorile, românii, care fute țiganii. Stai cu minte.